Vorbesc despre imaginea românilor, nu neapărat despre imaginea României ca și țară. Ele două sunt legate, dar există diferențe. Și uite, ca să reduc hate-ul pe care probabil că o să mi-l iau după acest material, vreau să-mi acordez un pic punctul de vedere cu al tău, privitorule. Să luăm un exemplu. Ce știe un român care nu a fost niciodată în Germania și nu a cunoscut în viața lui un german, ce știe el despre germani? Păi știe că fac mașini bune și știe că la fotbal, chiar dacă nu joacă cel mai spectaculos fotbal, sunt eficienți, au de regulă rezultate bune. Dacă el va cunoaște un german, știu și eu, la un festival sau prin Munții Bucegi, în România, bineînțeles, e același român care încă nu a ajuns în Germania, nu a vizitat-o, el va descoperi că germanii sunt un pic ciudați din punctul nostru de vedere, sunt termostatați, sunt cam frigizi, nu prea încearcă lucruri noi, nu-și exteriorizează sentimentele, total diferiți de noi. Dar, pe de altă parte, sunt serioși, în principiu fac ceea ce spun. Dacă românul nostru va ajunge în Germania vreodată, el o să observe foarte multe alte lucruri, organizarea, curățenia și așa mai departe. Și în acest moment vedem amândoi, eu și cu tine, privitorile, aceeași imagine în care vorbim despre imaginea țării și vorbim despre imaginea oamenilor din țara respectivă care se suprapun. Dar există și independent. Iar din acest moment eu vorbesc despre ideea că imaginea românilor de fapt o facem chiar noi, românii, și aș mai vrea să spun de ce și cum ne afectează această imagine pe noi toți. Nu contează fie că suntem în străinătate, fie că suntem în concediu doar în străinătate, fie că suntem în România și nu avem de gând nici măcar în concediu să plecăm în străinătate. Știți de ce nu am să vă spun părerea mea despre imaginea românilor? Pentru că eu nu o văd. Nu am cum, eu sunt român. Nu mă pot vedea pe mine însumi din exterior și felul în care fiecare se vede pe el este personal. De aceea părerea mea personală și proprie nu contează, dar imaginea românilor o facem noi, iar procentul în care noi facem această imagine depășește procentul în care guvernul României face această imagine și chiar acela făcut de către istoria României. Haideți să ne arătăm atunci altora. Exact cum am vrea noi să-i vedem pe alții. Ne place când altcineva face ce zice că face. Păi, hai să facem și noi ce zicem că facem și hai să zicem lucruri pe care știm că putem să le facem. Sunt cărți și teorii care spun îmbracă-te pentru jobul pe care îl vrei, nu pentru cel pe care îl ai. Și aceeași chestie se extinde și către statutul social. Și aceeași chestie se extinde, bineînțeles, către respect. Ar trebui să ne purtăm în consecință cu respectul pe care vrem să îl primim. Și știți de ce e importantă imaginea românilor? Pentru absolut toți românii. Nu contează, suntem în aceeași oală. Păi vă spun, cei care sunt în România și n-au de gând să plece niciodată, bunăstarea lor depinde de cât de ușor și cât de mult România exportă produse și cât de mulți turiști și cât de mulți bani cheltuiesc în România. Să nu-mi ziceți aia cu drumurile că nu este adevărată și vă dau un exemplu. Să spunem că vrei să vizitezi Vietnamul și prima oară intri pe internet, afli că sunt drumuri proaste. Păi ce faci? Zici, nu mă mai duc, caut drumuri proaste? Nu. Cauți un resort care are toate prin preajmă. Să știi că este în regulă. Să știi că te poți distra. Dar dacă s-ar spune despre vietnamezi ceea ce se spune despre români, și aici nu am să spun niciun cuvințel, dar am pus un link în descrierea acestui video pe care îl fac. E un material făcut de cu totul un alt videograf, nu-l cunosc, nu știu cine este, dar cam are dreptate. Punctul ăla de vedere e corect. Și aici o să vină hate-ul. Mi-l asum. Păi dacă asta este, dacă așa se spune, nu mai pleci să vezi țara. Nu mai pleci să vezi Vietnamul dacă știi că vietnamezii sunt cum se vorbește despre români în foarte multe țări din vest. Uite, așa suntem toți în aceeași oală. Cei de acasă, cei din străinătate, nu contează unde, UK, Italia, Spania, toți suntem în aceeași măsură afectați de imaginea pe care o au alții despre români.
Știți ce are în comun cerșetorul care are mână întinsă și toți străinii știu că este român, împreună cu cel care îl aduce din România la cerșit în Austria? Păi, în cazul în care aceste două persoane sunt români, ei, prin activitatea lor, prin ceea ce fac, în primul rând afectează bunăstarea fraților, surorilor, verișorilor, părinților, care au altă meserie. Și în al doilea rând, anulează viitorul copiilor lor. Că nu o să meargă chestia asta întotdeauna. Și, pe de altă parte, noi vom rămâne români toată viața noastră. Ne-ar fi mai bine dacă oamenii ne-ar privi cu mai multă simpatie. Hai să ne uităm la greci. Ce știe lumea despre ei? Pe trecere, nu sunt foarte harnici, sunt chitroși la bani. În special când e să plătească salariu, bani la stat. Nu sunt chitroși, în schimb, la party, cum am spus, și la felul în care se îmbracă și se poartă. Și să nu spuneți că drumurile din Grecia sunt bune, că am fost de foarte multe ori și știu că nu este așa. Dar uite, au turism și au export. Iar exportul lor e pe bune, adică în orice supermarket intri în Europa o să găsești o grămadă de produse grecești. Iar ale noastre nu-s. Asta a fost despre imaginea românilor. Sunt Rareș din Viena, fac tutoriale despre viața românilor din Austria și până ne vedem în următorul, eu vă salut și vă doresc toate cele bune. Acest proiect este realizat cu sprijinul Departamentului pentru Românii de Pretutindeni.